Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod pe canalul nostru de YouTube. Astăzi avem încă un sistem de gaming, să-i spunem așa, pe nume Diaxa Powered by Asus Aura. Și de ce Asus Aura? Ei bine, placa de bază este de la Asus și placa video tot de la Asus este și ambele, dacă puteți observa, sunt iluminate RGB. Așadar, cu programul Asus Aura Sync putem să sincronizăm LED-urile și de la placa video, dar și de la placa de bază. Și să nu uităm de platformă. Platforma pe care rulăm este un Intel 9700K, 8 coruri, 8 thread-uri. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. După cum am menționat mai devreme, rulăm pe o platformă Intel și anume un i7 9700K cu o frecvență de bază de 3,6 GHz ce poate urca până la 4,9. Soluția de răcire este un Deepcool Maelstrom 120, iar acestea două sunt montate pe o placă de bază Asus TUF Z390 Pro Gaming. Placa video este de asemenea și ea de la Asus și avem un RTX 2080 Strix Gaming Overclock Edition de 8 GB GDDR6. Plăcuțele RAM sunt de la Kingmax modelul Zeus Dragon RGB și sunt de 16 GB și avem Dual Channel. Așadar, acest calculator are 32 de GB DDR4 la o frecvență de 3000 de MHz. Pe partea de stocare avem un Seagate Barracuda de 2 TB și un SSD Samsung 970 EVO de 250 de GB. Toate componentele sunt alimentate de o sursă modulară Sirtec High Power de 850W Gold Plus. Componentele sunt asamblate într-o carcasă cu un nume puțin amuzant, și anume Cooler Master Box Pro 5 RGB și bineînțeles avem și un controller pentru LED-uri, deoarece aceasta este dotată cu 3 ventilatoare RGB din fabrică. Înainte să mergem către testele sintetice, haideți să vorbim puțin despre acest procesor și diferența între el și i9. Practic, acest procesor are 8 coruri cu 8 fire de execuție, în timp ce i9 are 8 coruri cu 16 fire de execuție. Așadar, în Cinebench, scorul total undeva este la 2000, iar scorul acestuia, vom vedea imediat, se învârte undeva până la 1500. Așadar, diferența, hai să-i spunem diferența majoră, dar de fapt nu este o diferență atât de majoră în ceea ce înseamnă puterea de procesare, ar fi acele 500 de puncte care sunt în plus față de i7 datorită celor 8 thread-uri. Așadar, hai să deschidem folderul meu preferat. Avem așa: TimeSpy, 10.887 de puncte în scorul general și 11.375 de puncte scorul grafic. Mergem mai departe în Firestrike, unde am scos 23.151 de puncte și 27.771 de puncte scorul pentru placa grafică. Și într-un final ajungem și la Cinebench, unde am scos 1516 puncte. Practic nu este cu mult mai slab față de un i9, de aceea am spus că performanțele sunt foarte apropiate. Așadar, hai să închidem toate programele acestea, deschidem și MSI Afterburner și haideți să ne jucăm să vedem exact dacă se simte în gameplay o diferență extraordinar de mare. De asemenea, undeva și diferența de preț între cele două procesoare ar fi de 500 de lei. Acum depinde și de unde le cumperi. Dar undeva i9 la 2500 și i7 la acesta pe la 2000 de lei. Ca de obicei începem cu Fortnite și o să spun asta o dată ca să nu mai stau să menționez de fiecare dată. Toate jocurile pe care le vom juca de acum încolo în acest episod vor fi date la o rezoluție 2K, fără limită de FPS-uri, cu Vertical Sync Off și cu Motion Blur Off. De asemenea, să nu uităm, în GTA 5 vom da MSAU pe X2. Așadar, toate jocurile sunt în modul full screen și o rezoluție 2K, ca să putem forja placa grafică. În ceea ce privește acest sistem, în momentul acesta sunt 67 de grade în placa grafică și 72-75 de grade în procesor. De asemenea, placa grafică este utilizată în proporție de 97%, iar procesorul în proporție de
În momentul acesta eu îmi iau bătaie și mi-am luat bătaie la o rată de 130 de cadre pe secundă. În ceea ce privește gameplay-ul, acesta este neîntrerupt, nu are lag, nu sacadează. Așadar, în cazul în care ai un monitor cu o rezoluție 2K și un 2080, poți să dai rezoluția la maximum și nu vei avea absolut nicio problemă în Fortnite. Toate detaliile sunt date la maximum și, bineînțeles, jocul respectă acest lucru, iar placa video este de partea mea în ceea ce privește gameplay-ul. Hai să ne mai învârtim puțin pe aici să vedem cum se comportă. În continuare avem o medie de 130 de cadre pe secundă, plus minus 10 cadre. Placa grafică este folosită în proporție de 98%, iar procesorul în proporție de 30%. Dacă tot jucăm jocuri competitive, în momentul acesta am pornit și PUBG. Cât timp suntem în zbor, avem 66 de grade în placa grafică și 79 de grade în procesor. De asemenea, rata de utilizare este de 78% pentru placa grafică și 35-40% procesorul. Așadar, am să încerc să mă parașutez undeva unde nu sunt foarte mulți jucători, pentru că nu vreau să mor, dar probabil e mult prea târziu. S-a terminat. Am să merg să fur această mașină, să mă plimb pe aici. Am furat mașina. Ok. Avem în jur de 140-150 de cadre pe secundă. Din nou, jocul nu sacadează, iar gameplay-ul nu este întrerupt. Iar în ceea ce privește acest joc, care mi se pare că solicită puțin mai mult procesorul față de Fortnite, cu toate acestea se mișcă foarte bine, nu am lag, nu sacadează, cineva mă împușcă. Pleacă-mă de aici. Așa. Bun. Acestea fiind spuse despre PUBG, mie îmi place foarte mult cum se mișcă jocul și nu știu cum s-a nimerit să pună fix acum soarele în joc. Este un peisaj destul de frumos și poți să te bucuri și de aceste texturi, însă mi se pare foarte ciudat că în momentul în care ieși din avion vezi cumva textura apei împărțită așa într-un grid și practic vezi cum se repetă fiecare textură până când te apropii și devine din ce în ce mai realistă. Însă, na, totuși este un joc pe calculator, nu o simulare de realitate. Sau este o simulare de realitate, nu vom ști niciodată chestia aceasta. Dar, în ceea ce privește acest joc, în momentul acesta am scăzut la 120-130 de cadre pe secundă. Temperaturile văd că stau cam în aceeași zonă și procesorul este folosit în proporție de 50%.
În momentul acesta ne jucăm și GTA 5 și, după cum am spus și mai devreme, totul este dat la ultra, high, very high și așa mai departe. Aici este o biserică, încercam să intru în biserică, dar nu se poate. Hai să furăm o mașină și să ne plimbăm pe aici. Îmi plac aceste reflexii ale realității. Bineînțeles, nu sunt extraordinar de realiste, dar totuși trebuie să ținem cont că jocul acesta este destul de vechi. Hai să vorbim puțin și despre placa video, care în momentul acesta este la 57 de grade și este folosită în proporție de 98%. Procesorul este la 64-69 de grade, variază, și este folosit. M-am oprit pentru că am crezut că este o copie după un Volkswagen Golf, modelul mai vechi. Așa, revenind la procesor, este între 65 și 70 de grade și este folosit în proporție de 54-62%. Nu înțeleg de ce nu stă stabil în momentul acesta la o temperatură. Dar rulăm cu 100 de cadre pe secundă, cam aceasta ar fi media. Câteodată scade și sub 100 de cadre pe secundă, scade la 90, însă cu toate detaliile date pe maximum, jocul nu sacadează, nu are lag și nu se întâmplă absolut nimic. Opa! Și în final am ajuns și la Battlefield 5. În momentul acesta avem 50 de cadre pe secundă, însă motivul pentru care se întâmplă acest lucru este că am activat în setări DirectX 12, dar și modul acela pentru RTX, mai bine spus Ray Tracing-ul, care scade considerabil rata de cadre pe secundă. Dar placa grafică stă în 58 de grade Celsius, este folosită în proporție de 99%, iar procesorul are undeva între 70 și 80 de grade, variază, iar procentajul este de 50%-55%. Văd că în momentul acesta a trecut de 55, suntem pe la 58%. În ceea ce privește performanța acestui joc, în funcție de câte elemente au nevoie de a fi randate sau dacă te apropii de foarte multe bălți, cum ar fi în cazul acesta, poți observa în anumite situații câteva scăderi de cadre pe secundă, deoarece sunt foarte multe. Uite, de exemplu, aici, cum se vede în zona aceasta, se vede reflexia din spatele tramvaiului a clădirii, fără ca eu să fiu în raza clădirii. Dar dacă te vei duce în setări și vei dezactiva DirectX 12, vei merge cu DirectX 11 și vei dezactiva și modul pentru RTX, vei avea o creștere considerabilă de cadre pe secundă, și anume 130, 140, de ce nu și 150, în funcție de configurația cu procesorul.
În concluzie, avem pe masă un sistem de gaming și nu doar atât, este foarte performant și are, bineînțeles, înăuntru echipamente de ultimă oră în ceea ce privește puterea de procesare video, dar și puterea de procesare, sau mai bine spus puterea de calcul, adică procesorul. Și chiar dacă nu este un i9, acest i7 cu 8 core-uri și 8 thread-uri se descurcă foarte bine în ceea ce înseamnă task-uri intensive, precum jocuri. În cazul în care ai vrea să faci ceva productivitate, cum ar fi randare video sau randare de elemente 3D, placa grafică o să te ajute foarte mult, dar și procesorul la rândul lui, având 8 nuclee, spre deosebire de un i7 de generație mai veche care are doar 4 nuclee, ca o notă de final, având în vedere că este powered by Asus și, bineînțeles, Asus are și acea tehnologie Aura Sync. Este unul dintre puținele calculatoare la care nu ai extraordinar de multe probleme să sincronizezi LED-urile RGB care sunt conectate la placa de bază. De asemenea, este foarte ușor să sincronizezi LED-urile de pe placa video cu cele de pe placa de bază, însă va trebui să mai cauți ceva softuri în cazul în care ai și un mouse și vrei să le sincronizezi pe toate. Și da, știu că o să spuneți că 10.000 de lei sunt foarte mulți bani și sunt de acord cu fiecare dintre voi care ați afirma acest lucru, dar trebuie să iei în considerare că un procesor de ultimă generație costă undeva la 2000-2500 de lei. Mai pune 3000-4000 o placă video, asta de exemplu se apropie ușor de 5000 de lei. Așadar 5000 și cu 2500 fac 7500, doar două componente. Restul, să spunem că ai putea să mai scazi din sursă, dar n-ar fi recomandat să ai o sursă foarte slabă sau să ai o sursă cu performanțe ceva mai mici, având în vedere că ai niște componente foarte scumpe și nu ai vrea să se ardă. Așadar mai pune încă vreo 300-400 de lei, de ce nu chiar și 500 o sursă, și să spunem că le pui pe toate într-o carcasă de 200 de lei, maximum 200 de lei. Și tot n-ai cum să scazi, să ajungi sub 10.000 de lei pentru un build decent, fără să faci rabat de la componentele esențiale cum ar fi procesor, placă de bază, placă video și RAM. Și să nu uităm de sistemul de răcire, pentru că acela este foarte important, probabil din motive evidente, că dacă n-ai procesorul răcit bine, intri în thermal throttling, nu ai performanțe bune și te întrebi de ce ai dat foarte mulți bani pe un procesor care nu are performanțe. Ei bine, răcirea ar putea să fie un factor decisiv în ceea ce înseamnă temperaturi și performanțe și așa mai departe. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, acesta a fost Diaxa powered by Asus Aura. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. Și tot acolo vei găsi link către acest sistem, dar și alte sisteme preconstruite pentru orice buget. Și nu uita să-mi lași părerea ta despre acest sistem în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!